Nicolae și bine v-am găsit la un episod din Minecraft. Azi o să prezentăm grădina zoo. Hai să începem. Aici este un negru cu două paturi pentru săteni. Ăsta este aici e o vacă ciupercă. Aici sunt urși polari. Aici e cutia cu nisip. Aici este aici sunt leoparzi. Wow, ciudat. Aici unde ca să copiii sau oamenii să se plimbă cu bărcuțele. Frumos, nu? Aici omul de zăpadă ca să vadă copiii. Stai să vă arăt un intro ca să curăț când iei să curăț. Uite, vedeți aici unde stăm. Bună! Scuze, bună! Deci, aici ca să curăț când este ceva sau când e pe materie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like. Deci, pa, pa.